La proiectul Rom pentru România, finanțat de Agenția Națională pentru Romi, cofinanțat de Primăria Municipiului Făgăraș și Asociația Romilor din Făgăraș în calitate de solicitant, se află practic în a doua etapă, în etapa în care promovăm prin intermediul rețelelor de socializare, a televiziunilor, a ziarelor de pe plan local sau județean, 12 persoane din județul Brașov, persoane care au excelat în diverse domenii, cum ar veni educația, antreprenoriat, social, administrație publică, locală. Sunt persoane pe care le-am ales cu grijă, persoane din care sunt ori colaboratori ai noștri de-a lungul anilor, ori care fac parte din organizația noastră, persoane care fac cinste etniei noastre, persoane care au reușit în viață. Prin intermediul acestor interviuri, practic, ne dorim să promovăm partea de bunul exemplu, să-i spunem așa, oameni de etnie romă care au reușit în viață pentru a da un exemplu tinerilor care vin din spate. Nouă ni se pare foarte important ca trăirile personale, că trăirile personale pot avea un impact pozitiv asupra tinerilor care vin din spate și care își pot realiza, practic, că indiferent din ce etnie faci parte, indiferent ce posibilități financiare ai în viață, poți să realizezi ceva în viață atât timp cât muncești și e serios. Iar o altă activitate la fel de importantă se referă la promovarea prin intermediul vloggingului și bloggingului a unui număr de 6 tineri, de această dată elevi sau studenți din județul Brașov, 6 tineri care își vor spune povestea în fața tuturor, vor vorbi despre experiențele lor de la școală, despre experiențele lor din familie, despre experiențele lor din viața din zi cu zi, din viața de zi cu zi. Prin intermediul acestei activități vrem să practic să promovăm și să aducem în atenția oamenilor greutățile cu care se confruntă tinerii din ziua de azi, tinerii de etnie romă din ziua de azi, rasismul care este prezent în continuare în școli, rasismul care este prezent în continuare în societatea românească, să vadă toată lumea cu ce greutăți, cu ce bagaje vin acești copii la maturitate și cât de greu le este să meargă înainte, făcând parte și trăind într-o țară în care, din păcate, în continuare perseverează prejudecata și rasismul.